Bună, prietene! Acum vom discuta despre cum poți să descoperi valorile brandului tău personal. Stai calm și relaxat. Fă ceea ce îți place și relaxează-te. Retrage-te într-o cameră confortabilă sau fă o plimbare. Să ai la îndemână o foaie de hârtie și un pix cu care să notezi valorile. Nu recomand un calculator pentru că te va distrage. Întreabă-te ce este cu adevărat important pentru tine. Gândește-te la momentele din viața ta când te-ai simțit complet, împlinit și chiar fericit. Scrie ce îți vine în minte, nu ceea ce crezi că ar trebui să fie pe listă. Nu te cenzura, vei alege la următorul pas. Dacă ai mai mult de 5 valori, elimină câteva. Rămâi la cele importante. Alege-o pe cea mai importantă. Orice brand se definește printr-un maxim 2 valori, beneficii, chiar dacă are mai multe. Doar așa se poate face diferența. Definește în câteva cuvinte înțelesul valorilor pe care le-ai ales. Câteodată, doi oameni pot avea interpretări diferite ale aceluiași cuvânt. Valorile tale influențează totul. Sistemul tău de gândire, alegerile din viața ta, obiceiurile, tradițiile, experiența ta de viață, emoțiile, cum te raportezi la lume, stilul tău de viață, viața ta socială, relațiile cu ceilalți. Valorile definesc, de fapt, cine ești. Credința ta constă în conceptele și principiile pe care le consideri adevărate și îți spun ceea ce contează pentru tine și pentru celuți. Clienții cumpără de la companii și persoane care au aceleași valori ca și ei. Când știi exact și clar care îți sunt valorile și în ce crezi, îți este mult mai ușor să iei decizii importante în ceea ce te privește. Valorile tale diferă în viața ta. Ai unele valori la tinerețe. Când te angajezi, când te căsătorești, când vin copiii, când ești la apogeul carierei, când îmbătrânești, când te pensionezi și apoi când îți cresc nepoții. Rămâi mereu conectat la valorile tale. Ele contează enorm pentru tine. Nu le sacrifica pentru nimeni și pentru nimic. S-ar putea să regreți mai târziu. Pentru a-ți descoperi valorile, ți-am pregătit un exercițiu. Printează lista de valori. Încercuiește-le pe cele care te definesc. Nu te gândi la ele, doar simte-le. Nu contează în acest moment cât te încercuiești. Număr-le apoi pe cele încercuite. Dacă ai peste 25, triază-le pe cele mai importante să ajungi la un maxim de 25. Apoi triază-le și redu-le la maxim 15. Acum este un pas important. Alege cele 5 valori principale ale tale. Focusează-te, lucrează, dezvoltă și promovează câte o valoare pe rând pentru o săptămână. Pregătește 7 postări pe care să le promovezi pe website, blog și social media către audiența ta. Astfel, ai de fapt primele 35 de postări. Apoi trece în Biblia brandului tău cele 5 valori în ordinea importanței lor. Descrie exercițiul de pe www.raduplisacaru.ro. Atunci urmărește-mă pe Facebook, YouTube, LinkedIn și Instagram. Intră acum pe www.raduplisacaru.ro și descarcă toate exercițiile. Și nu uita, în fiecare zi ne reinventăm și mergem mai departe. Toate cele bune!